Salut fraților, în seara asta voi repara un DVD care a fost adus dintr-o magazie. Problema că l-am curățat, i-am dat cu alcool ca să se curățe toată apa din pe el, că avea apă. Am găsit un fir care are o bandă, un fir din ăsta tăiat, îl scoatem și banda pentru laser este caput, nu mai e deloc. Și avem un DVD care nu mai e bun de nimic și voi lua banda care am pus pe undeva pe aici, mai avem înșela, asta e, așa, și voi lua de la el și îl voi face pe ăsta. Salut fraților, am venit după o oră după ce am curățat placa de bază și alimentatorul. După cum vedeți, alimentatorul vine împreună cu placa de bază amândouă. Aici e partea de alimentator și aici placa de bază cu conectorii. I-am pus un nou fir aici pentru a face conectarea la disc. I-am pus bandă din nou pentru laser. Aici deocamdată ăla nu l-am mai pus pentru că e rupt, e varză făcut, e roz, deci lipsește, oricum avem ieșirile aici. Hai să-i dăm drumul că de-aia e prea mult. Pornește, după cum avem imagine. Hai să vedem dacă și merge panoul. Încă panoul l-am curățat și pe el, cred că de să iasă, dar s-a blocat pentru că nu i-am pus toate șuruburile. Așa. Hai să punem un sigur în fie. Asta la mână. Și acum așteptăm să pornească. Cum vedeți, avem imagine. Așa. A și luat CD-ul, deci înseamnă că funcționează tot ok. Vedem mai departe. Ok, vedem play. Așa. Deci înseamnă că video-ul ăsta aproape gata. Îl montăm cum trebuie. Ia să vedem dacă avem sunet. Îl dăm la lipse, care este. Da, după cum vedeți avem și sunet. Înseamnă că DVD-ul funcționează perfect. Înseamnă că n-am ucis de diabalai. Deci, îl punem la loc și mai facem o probă. Salut fraților, am revenit, l-am pus tot la loc, am dat la laptop imagine mare ca să vedem totul, am schimbat CD-ul ca să vedem dacă îl citește, hai să dăm primul pornire, apoi cum vedeți avem și imagine, vreau să vedem dacă iese, e perfect. După atâta timp cu apă în ele și atâtea probleme, se mai blochează aici, după cum vedeți funcționează perfect. Eu oricum vreau să-l folosesc pentru a asculta muzică la el unde lucrez acolo jos. Să am o leacă de muzică. După cum vedeți a și citit. Citește foarte repede, asta mă uit că chiar citește foarte repede. Îi dăm Enter. Și hai să vedem dacă și merge. E tot ok? Da. E tot ok.